Ia că jos pe cănele. Dacă insiști, trec și alea. Salut, Levroc, salut, mersi. S-a blocat? Ops, hops, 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 hops. Hai cu like-urile. Avem un jackpot. Mâinile sus. Răbdare. Nu, Boghi, de-abia am început. Inima. Inimă, inimă, inimă. Unde e inima? Ai, mamă, unde e inima? Cât e inima? 300 de milioane. Uai, unde e inima? Du-te morți, măti, cu trefla ta. Frunză! Inimă și frunză treflă. Te morți, mă. Inimă! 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 300 de milioane! Inimă, mă! Bine, bă! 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 Bine, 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 să vină banii! Bine, bă! Bine, bă, Stero, mă! Bine, bă! Bine, mă! Bine! Bine, bine! Bine, mă! Bine, mă! Bine, mă! Bine, bine, bine! Bine, mă, Stero, bă! Na! L-am pălit! Bine, mă, Stero, bă! Intră pe live, mâncați, am lovit 300 de milioane. Da! Am luat jackpot-ul, l-am luat. Intră pe live, hai, pa! Doamne, mă ferește, Maica Domnului! Bine, bă! Apasă colectare, stați. Doamne, mă ferește. Stai să-i dau la ăsta. Hai, ce-am făcut aici. Bine, mă, bine. S-au trezit vecinii, femeie. Fă bagajul în pula mea. Revelion la Dubai. Am scos pistolul. Fă pizdo, fă-ți bagajele. 300 de milioane. Am luat jackpot-ul. Hai că am mai prins o specială. Intră pe live, că e fain. Hai, pa. Hai că am prins speciala în 30. Stați că nu s-o terminat. Fai, mamă. Am văzut. Banii. I-am rupt capul, mâncați așa, rupt capul. În sfârșit. Filmuleț pe YouTube. Știe tata Stero.
știe tata Stero. Dă-i sus să vedem numele tău la jackpot. Uite acolo numele meu la jackpot. Ai zis, hai, respin. Bum. O zis că lumea bag pula eu. Vai, ce am făcut aici. Să intre banii. Salut, Adrian. Intre banii. Fă-le poză în pula mea. Am prins inima roșie, 300 de milioane, sau cât înseamnă ăla. Hai, respin. Respin, bine. L-am spart, l-am spart, l-am spart. Milioanele, milioanele. Tu-s morții tăi de jackpot, dacă nu m-au futut ăsta. Știți faza aia? Te sun eu. Netbet, te sun eu. Cât a făcut ăsta? 18 milioane. Fai, mâncați, așa ce l-am spart. Nu l-o da, mâncața, nu mi l-o da, nu mi l-o da, dacă nu l-o dat. Vai, dar cum eram pe... Era să-l prind pe ăla de frunză. Mersi, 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 mersi. Bine, mă, încă o respin. Hai. Bag acolo. Hai că se sparge, s-o spart. S-o spart. Faci 5 la următorii cu PaySafe, da? S-o spart, s-o spart. S-o spart, am plecat în Dubai mâine. Mersi, mersi, mersi. Bum. Bine, mă, încă o dată. Na, că se sparge și ăsta, se sparge și ăsta. L-am spart, l-am spart. Stați că trebuie să vorbesc cu lumea acum. L-am rupt, l-am rupt. Bine, mă, bine, mă, bine, mă. Fai, am scos tot. Hai că avem de live-uri pe un an de zile. L-am spart. Bravo, Andrei, să-mi trimiți și mie filmarea aia. Să-mi trimiteți și mie filmarea aia. Bine, mă, 15 milioane, ești prost? Mi-au făcut 50 de milioane, ești prost?
Da, am schimbat Master Draw, am schimbat tot, calculatorul, tot. Hai, stai că nu revin, nici nu mai știu ce. Da, Andrei, să mi-l trimiți și mie. Da, Dragoș, face, dar cât am așteptat? 3 luni să-mi dai un jackpot. Ne-au făcut la cap. Ăsta de bea. Gândește că de când joc e al 3-lea jackpot de bea. Ui, 300 de milioane la pariuri fix. L-am rupt. Ah! Mamă, dar ăsta nu în continuu de specială, să-mi bag. Mersi, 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 mersi. Mersi, Levroc. Bine, mă, bine, mă. Nu revin să-mi bag pula. Da, Bogdan, retragem. L-am mufat. Iubirii, fă bagajele în pula mea. Hai! Bum! Bum! O intrat femeia pe live. Când sunt bani intră. Când nu sunt bani nu intră. Mamă, i-a rupt fața. Bine, bă. Da, bine. Băieții, țin să vă anunț că avem bani să jucăm tot anul viitor, să fac live-uri. S-o spart, George, s-o spart. Uite-l, citește aici. Stero ia banii. În sfârșit, v-am luat banii. 400 de milioane. Mâine își dau palm. Stai că la 400